Bună și bine găsit la un episod de Hero Mice, la episodul 2, da? Și suntem pe altă mapă, da? Yippee. Să-mi spune dacă s-au de melodia, că eu nu știu. O să mai ieși pe video. Deci, da? Începem. Da? Asta e imposibil, deci. Stai cum am zis. Da, să vedem dacă putem ajunge. Vai, Doamne, o să mă duc de aici. Ce nu are de nu mă lasă. Gata. Ce? Asta n-ai voie să te ceri. Dar eu nu te șezi așa să face. Cu balonul. Da, aici să... Nu știu cum. Stați puțin. Gata? Hai să ne jucăm. Ce domne... Da, mai aici asta. Da? La kill, pentru că e imposibil să faci așa ceva. Hai să care îmi place mie. Uite-mi o șmecherie. Găsit o șmecherie. Hai să ne uităm bine. Așa. Alo. Haide, haide. Te acosta stres. Te acosta. Ca să putem să zicem. Haide. Mara, haide repede, Mara, știu că poți, Mara. Nu. Deci eu nu știu cum să fac aici. Hai că ce, noi stăm aici. Stăm pe pereți. Haide, Mara, haide, Mara. Haide. Cum taci, doamne.
Cineva trebuie să stai aici, cineva trebuie să stai aici. Că nu-i bine. Da? Și cam atât a fost din episodul ăsta. Mai bine am plătit să tot pierd. Da? Pe data viitoare, pa!